Mergeam ca am cipolle ghiriti ca la terminil pe, da? Da, șefule. La da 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 la da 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 la da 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 da. Auzi. Frate, frățiorul meu, fără tine mi-este greu. Ne pune spate la spate, lumea o dă la o parte. Frate, frățiorul meu, fără tine mi-este greu. Ne pune spate la spate, țigănia dă deoparte. Fratele meu, ajutorul meu, viața mea, puterea mea.